și ceva de mii de euro. Așa. Și, de fapt, ele valorau milioane de euro. Și el știa chestia asta. Mă rog, a cumpărat acțiunile și sub acțiunile alea se spunea ceva. Am înțeles. Și ceva de genul ăsta. Îmi crezi că era parcă și profesor la arhitectură, dacă nu mă înșel. Serios? Venea și gen a venit, mi-a povestit cineva, a venit acolo și s-a așteptat, s-a prins o țigară și a zis: păi sunteți niște proști. Ce că dracu căutați aici? Trebuie să faceți bani? Nu școala vă ajută. Aia și îmi place chestia asta de viață. Am mers? Și gata, o să te recitat. Ai tatuaj? Nu, da, nu știu. Știi de ce să duci la sultat? Atunci cream că nu se face. Nu, și pisesc foarte repede de chestii. Dar n-ai cum să te tatuajul se face atunci când are o semnificație. Păi tocmai, da. Am vrut să-mi fac la 20 de ani, știi? Când am făcut în ziua, dar am fost în lipsă de bani. Da, o să văd și Nu mai știu ce mi să fac acum, adică ce, nu știu, trebuie să și văd cum lucrează și să fie ceva ce să fac lumea. eu pot să spun un motiv unde o să-mi fac și eu. Că lucrez cu timp și doamna tare și doamna cum mă seaua. Seaua și nu poate să... Ce vrei să faci? Plecăm în rândul. Ok. Două rândunele pe spate. Și mai vreau... un câine țară. Și ai deja modelul sau le deseneze eu? Am deja modelul, dar mai vreau să-mi deseneze și altceva pe lângă, că nu vreau. Vreau să fie cumva cum arată acolo, dar vreau mai mult de atât. Și să duce pe la desenat? Da, nu mai sunt. Că nu, că am întâlnit cazuri în care cereau la cineva. Mie mi-a zis și am făcut câteva tatuaje pentru cei de gen am desenat. Și mi s-a spus, da. Și mi s-a spus că aș putea să găsesc la saloane să le fac desene, știi? Doar că nu știu de să caut, dar nu am face. Și mă duc și zic, aveți nevoie de desenator? Da. Serios? Da. Nu să cred că nu m-am schimbat, că m-am cumaș. Asta, că mi arată mai stylish. Da, știu, da. Nu știu de stai și o să fie pentru ei. Ce Londra, trebuie să fie. Trebuie să arăți acum la nivel, Sper că nu. serios, atâta e. Parcă că nu Nu, că nu vreau să fie, dar nu vreau să fie. Nu știu, cred că se uită cam la... Ce ai vreau să fie. Te mai țin. Nu mă vrea să zic că ține cămașa. Așa poate să se deplaseze. Sper că le fac pe mult. Dar contează cum la desenul contează. De fapt, moda nu e despre asta, nu este simți bine în mare parte, dar ești.
fie parametri, să facă mai compacte. Și acum am atât mult spațiu unde țin hainele, sunt atât toate aranjate, forme, culori, Asta e bine. și mărimi și... De mă duc să mă gândesc că am făcut nici 2 săptămâni acolo aproape. La tine, nu? Da, aveam program 12 ore. Și gen 3 zile, primele 3 zile, am făcut 8 ore în fiecare zi. Și nu făceam nimic acolo, decât stăteam în picioare și mă uitam în stânga și uitam și ce când veneam așa cu ceva, ceea ce mie mi se pare o tâmpenie, efectiv, că intri într-un magazin și nici nu poți să te uiți, faci cu ceva și nu poți să stai să te uiți, să vezi prețurile, să sunt băgate pe târg, știi? Da. N-ai dreptul la alegere proprie. Da, și Și am încercat să explic asta, dar asta era politica managerilor, să știi bine fie. Dar te gândește că am făcut în așa fel încât oamenii să nu se simtă străgeriți. I-am lăsat să se uite prin magazin și în momentul în care căutau ceva, mă duceam și abortam și zic, mă interesează, venea la ei și îmi zicea, păi vreau ceva să-mi vină bine. Și le aduceam ce consideram eu că le venea bine și trimitam la probă. Frate, cumpăram tot ce le venea eu. Serios. Și dacă băteam la casă, nu mă învăță să intru să băt la casă, dacă băteam eu la casă produsele pe care le cumpărau din alegerea mea, nu mai primeam și un profit. Ah, foarte frumos. Dar nu am învățat să băt la casă și profitul în pauză. Și au fost foarte multe vânzări în ziua, la a doua zi cu eu și gen s-au dus oamenii la casă, unde era șefa, unde era managera, și ziceau, fata asta merită o promoție, vreau să o promovați, era ceva ce ziceam, ce? Și la care trebuie și povlecă și fac. Mersi. Și 12 ore care Da, e foarte important să știi cum te porți cu oameni și cum... Eu asta foarte multă de comunicare și de asta publice și genul oamenii la mine sunt venit la mine. Și foarte deschise și la aspectul să mă prea mult uneori să mă acapareze și nu e așa. Și nu mai puteam efectiv, am zis doar în picioare. O pauză de jumătate de oră, după aia mi-o cealaltă jumătate de oră, tot așa că tream eu, deci o oră în total. Dar nu puteam să-mi iau o oră. Da. Și ce să stai jos o jumătate de oră, că ți-era foame, vrei să pui să țigat, trebuie să ieși afară din molul ăla, din Bercencan, dar e mai nepopulat acolo, noi aveam vânzări super mari de acolo. A doua zi eram liberă. La a doua zi nu mi-a dat să fac nimic decât să stau în față doar și să atât. Mă uitam la un film, mai citeam ceva, dar nici de cum să plec. Eu am o problemă la picior, m-am operat de ruptură de menisc și am și ligamentul fisurat, deci ar trebui să mă duc acum la control și început să durere vreau să încep. Și am spus femeii că eu mă duc la control și va trebui să mă operez și nu sunt de aia, ori îmi dau demisia, ori îmi dă concediu medical 3 luni de zile. Și ți-ai dat demisia de și de ce mi-am dat, am ales să fac chestia de casă, dar am demisia cam 20 de zile în penalist. Și mă ținea și până mea mai plecase unul, că s-a certat și eram foarte nervoasă că faptul că pleca. Eram 2 oameni noi, pleca și noi eram 3 oameni noi. Și am zis, n-are rost. Deci eu m-am gândit mai mult să le fac în bine, pentru că n-are rost să mai rămân 2 săptămâni. Și după aia să vină unul nou și eu 2 săptămâni învățam să bat la casă, deja ajungeam la o lună, știi? Da. Să am o lună, deci eu m-am gândit mult la ei și la ei, să spun sincer, că mă mai țineam 2 săptămâni pentru ce, că trebuie să iau unul nou și să ajungă la nivelul care eram eu în momentul ăla. Și acum ce trebuia să intre mai mâine, dar mâine când băncile nu lucrează, probabil nu o să spuneți nimic, cred, nu știu. Da, deci probabil să se spun la muncă. Păi de-aia, eu am vorbit la bancă și s-a spus că lungi. Ce ajunge asta? Mai sunt
manageră, avea 29 de ani și avea un copil de 10 ani și unul de 4 ani. Și în velo, de-aia ne-am dat seama că s-ar putea să nu să cumpărată la noi. Așa. Pentru că a trebuit să cumpăr un tricou de la ei, genul uniformă. Jeans și tricou. Și mi-am luat un tricou pe care scria ceva în engleză, era tot acaparat de scris și am zis că din iau pe ăla pentru că ceea ce scria nu se cum caracterizează. Da. Și i-am zis, bă, la mine costa, zic, cum mă caracterizează. Și l-a dat să citească și dacă le ia la mine nu știu engleză. Și eu was like, ești fucking manager, de ce nu știi engleză? Gen, ei oameni, ca și manager mă gândesc că nu știu. Normal, că trebuie să știi, adică... Și mai ales că avea copil născut la 18 ani jumate. I don't know, acum nu fi luat. Sau dacă l-a luat, în ce condiții l-a luat. Nu asta e important. Dar ești manager și n-ai studii superioare. Și eu, în pana mea, sunt amândoi de facultate și fac munca de jos în față. Și de ce mai fac